Ai grijă. Mai ceam. Ai grijă. Ok, ceau! Salutare tuturor! Scuze că n-am putut vorbesc, că acum ne ducem să facem niște sărituri. Astăzi, cred că mai târziu ies cu un prieten sau doi, nu știu cu cine. Și hai să mergem la parc. Da, nu, că n-am învățat să fac wheelie, dar n-are nimic. Așa. Hai că o să fac o pauză de vorbire și să vă relaxați până ajung eu la parc. Bă, și am o întrebare de zis. Am dat niște scări la locală, dar nu am filmat. Dacă vreți, fac un drop, adică vin cu viteză și sar de pe scări pe ăsta. Nu. Da. Uitați oamenii la mine, bă, frate, pe bune. Nu știu de ce se uită oamenii la mine. A, cred că știu de ce se uită. Cred că se uită pentru că am GoPro. Și ăia cred că nici ăia cred că s arabi. Că nu știu ce înseamnă GoPro. Așa am uitat să zic să știți pe Rale 77. Deci și pe Răduț. Să-i dați subscribe și la Rale și la Răduț. Pentru că eu cu ei țin. Țin cu Rale 77 și cu Răduț. Și nu, hai că imediat ajung la parc. Dar am o problemă cu bicicla. Că dacă dau un drop, după trebuie să-mi pun lanțul înapoi, că îmi pică lanțul. Că știi, vedeți voi, nu am din aia. Și asta nu-i din aia specială. Uite, vedeți? Dacă faci drop sare ăsta și dacă e, o să vă povestesc acum. Ce? Bă, telefonul. Bă, telefonul. Mi-am pierdut telefonul. Să mor tu. Să mor tu, că l-am pierdut. Mă duc după el. Mi-am pierdut telefonul. Uite, vedeți? Sper că nu s-o spart. Doamne Dumnezeu! Mamă, bine că nu s-o spart. Nu. Mamă, nu o să mai sar. M-am speriat. Dacă pierdeam telefonul, nu mai puteam nu mă mai lăsa afară. Uite, vedeți? Nu chiar s-o spart. Nu. Ai. Da. Acum am vrut să-mi iau telefonul și îmi pierd. Dar bine că l-am găsit.
stați să-mi pun telefonul. Ok, na, acum o să dau drop, dar o să împice lanțul. Adică rampa o să dau. No, here we go. Nu mi-a picat lanțul. Se pare că e rezistent. No, hai că dăm drop-ul ăsta. Dar trebuie să-mi iau boost. No. Hai că e destul, boss. No. 3, 2, 1, start. Hai că vin cu full speed. Uai! Adică mai stă lanțul câteodată. No, hai că merg la local, o să dau drop-ul. Dai, îs egale. Ha? În fine. Na. Hai să mergem la locală. Iar vă puteți relaxa. Ia stai, mă bag în cimitir. Mă bag în cimitir. Mamă, ce fain nu. Nu, hai să mergem. Să mergem la locație, la locală.